pot, la nivel local, fi rezolvate din contul transparenței în administrația publică locală, consiliile pot lua unele hotărâri la nivel local prin care se rezolvă și probleme cu discriminarea și cu șoferii care nu știu cum se parcheze și multe, și chiar și contra torturii, dacă trebuie, consiliul local poate că decât să aibă influență la nivel local. Poate interzice și tortura, nu? Tortura interzis prin lege. Și atunci de ce trebuie consiliul local să mai facă? Deseori sunt cazuri din tortură, iar chiar polițistul poate să treacă cu vederea, oamenii se teamă, dar consiliul ca putere de nivel local poate să facă o sezare la poliție. Să aplice niște sancțiuni. Da, și eu cred că plus există informații în țara asta, în toate consiliile locale, dacă urmărești în ședința consiliului, spui mâinile în cap, acolo e show, acolo se vinde, se dă în arendă pentru copii aici. Eu chiar îmi pare că am publicat un material video cu o chestie de gen, dat că a fost un așa zis concurs în care cineva oferea 5.000 pentru un lot să-l cumpere și cineva 200 și o câștigat ăla cu 200. Și cred că dacă se rezolvă transparența în APL, se rezolvă multe probleme. Fain. Întrebări? E lanț. Cum vezi tu să realizezi protestul? În primul rând, eu cred că protestul ar trebui să fie unul la două instituții. Mergem la principalul APL din țară, adică primăria municipiului Chișinău, și la cel de-al doilea instituție cred că o să fie guvernul, pentru că guvernul este un fel de instituție prin care se dă ordine în APL. Și, dar protestul, ceva creativ, nu vreau pur și simplu scandări, ceva genul flash mob, scurt pe doi, dar cu efectul direct în țintă. Iar acolo trebuie să... Oare să te gândești, nu vine la moment ideea. O întrebare. Zi. Azi protestezi una singură? Eu cred că dacă flash mob poți să faci unul singur, dar dori vreo 5 persoane măcar la un flash mob. Flash mob nu e obligatoriu să fie și mulți oameni. Te gândești că dacă ai să faci un protest, ai să-ți inviți doar prieteni sau și persoane care nici nu le cunoști nici de data asta? Toți, eu cred că această problemă nu se referă doar la prietenii mei, dar se referă la întreaga societate. Ok, bine. În toate satele am fost și am făcut și la Șoldănești subiecte. Și la toți, în toate localități, ciocnești cu problema din APL. Da, dar vezi că tu ți-ai invitat prietenii, rogi prieteni să invite și ei e prietenii lor și tot așa mai departe să vie. Da, cam așa ceva. Dar o să trebuie să le explici cum e cu transparența. Da. Te bazezi pe legislație.